privirea spre tine, Iisuse, sunt drept necurmat, și cerul vieții milțire, senin și frumos și curat. Soare, soare frumos, soare, Tu ești Hristos, să fii o rază din viața ta și să rămân așa. Îndreaptă-mi privirea spre tine și într-una spre tine s-o țin, ca razele tale divine să-mi scalde ființa deplin. Soare, soare frumos, soare, Tu ești Hristos, să fiu o rază din viața ta și să rămân așa. Îndreaptă-mi privirea spre tine, ca cer bun setat de izvor, ca dorul spre locuri divine, din inimi aprinse de dor. Soare, soare frumos, soare, Tu ești Hristos, să fiu o rază din viața ta și să rămân așa. Îndreaptă-mi privirea spre tine și viața întreagă să-mi ții, în har și adevăr să se închine, Iisuse, doar ție în vecii. Soare, soare frumos, soare, Tu ești Hristos, să fiu o rază din viața ta și să rămân așa. Soare, soare frumos, soare, Tu ești Hristos, să fiu o rază din viața ta și să rămân așa. Și să rămân așa. Dragi prieteni, iată-ne din nou împreună după câteva zile în care am văzut bunătatea și îndurarea lui Dumnezeu peste viețile noastre. Dumnezeu ne-a prelungit firul vieții, ne-a dat sănătate atât cât a îngăduit El și cel mai important lucru, suntem împreună cu familiile noastre și suntem sub privirile Domnului care ne iubește și ne vrea mai aproape de El. Iar pentru a realiza acest lucru, de a fi cât mai aproape de El, iată, El folosește uneori metode ciudate și neobișnuite. Mă bucur să fim din nou în prezența Cuvântului lui Dumnezeu, care ne poate învăța, ne poate sfătui, ne poate mângâia și ne poate oferi chiar și direcție în această perioadă atât de delicată. Să citim așadar un cuvânt din Cartea Domnului, de data aceasta din Cartea Profetului Daniel. Vom începe de la versetul 1 și apoi vom citi selectiv din cartea aceasta, din capitolul acesta. În anul dintâi al lui Dariu, fiul lui Ahasveros, din neamul Mezilor, care ajunsese împărat peste împărăția Haldeilor, în anul dintâi al domniei lui, eu, Daniel, am văzut din cărți că trebuiau să treacă 70 de ani pentru dărâmăturile Ierusalimului, după numărul anilor despre care vorbise Domnul către prorocul Ieremia. Și mi-am întors fața spre Domnul Dumnezeu ca să-L caut cu rugăciune și cereri.
postind în sac și cenușă. M-am rugat Domnului Dumnezeului meu și am făcut următoarea mărturisire. Ascultă dar acum, Dumnezeul nostru, rugăciunea și cererile robului tău și pentru dragostea Domnului fă să strălucească fața ta peste sfântul tău locaș pustit. Ascultă, Doamne, iartă, Doamne, ia aminte, Doamne, lucrează și nu zăbovi din dragoste pentru tine, Dumnezeul meu, căci numele tău este chemat peste cetatea aceasta și peste poporul tău. Până aici cuvântul lui Dumnezeu. În mesajul anterior am lansat o întrebare al cărei răspuns nu cred că l-am epuizat încă. Poate ieși ceva bun din perioada aceasta de izolare, de carantină? Are și o parte bună această izolare care ni s-a impus. Apropo, dacă tot vorbim de izolare, haideți să analizăm puțin izolarea aceasta. De ce ne afectează atât de mult? Un răspuns ar putea fi acesta, pentru că ne izolează de lucruri, de locuri, de persoane sau de instituții de care am fost foarte tare legați. Legați afectiv sau ca și grad de ocupație. Spre exemplu, ne izolează de locul de muncă, de afacerea noastră, de școală, de facultate. E normal, pentru că aici ne-am desfășurat cea mai mare parte a timpului. Apoi suntem izolați de societate, de prieteni, de vecini, de cei din jurul nostru. Ne afectează foarte tare faptul că trebuie să stăm la distanță unii de alții. E de-a dreptul dureros să observi câtă suspiciune și teamă induce această restricție între oameni. Apoi ne doare pentru că nu mai putem merge în locurile preferate, la magazine, la mall-uri, la locuri de odihnă, de agrement, la concerte. Și nu în ultimul rând ne doare foarte mult lipsa fraților, a adunării. Sau nu? Poate pe unii mai mult, pe alții mai puțin. Sper să nu ne obișnuim cu această pauză de la adunare într-atât de mult, încât atunci când vom fi din nou liberi să ne fie greu să ne mai urnim de acasă. Dacă e să analizăm însă mai profund izolarea noastră, observăm că ea ne descoperă domenii în care eram deja izolați înainte de izolare și nu ne-am dat seama. Libertatea și multele noastre activități ne-au izolat pe mulți dintre noi de două entități foarte importante, de Dumnezeu și de familie. Și acum iată-ne siliți să ne retragem acolo unde am lipsit cel mai mult. Iată, zic eu, o parte bună a carantinei. Astăzi vom vorbi puțin despre oportunitatea de a fi mai aproape de Dumnezeu în această perioadă, urmând ca data viitoare, cu ajutorul lui Dumnezeu, să ne ocupăm de harul de a fi împreună cu familia în această perioadă. De ce suntem atât de predispuși să ne îndepărtăm și chiar să ne izolăm de Dumnezeu? O altă întrebare. În primul rând, cred că este ceva în gena noastră umană pervertită de păcat, care ne face să dorim să ieșim din sfera de influență a lui Dumnezeu. Este acel spirit demonic care se luptă să rupă așa zisele lanțuri cu care Dumnezeu ne leagă de el și să proclame independența omului față de divinitate. Ascultați, vă rog, următoarele cuvinte biblice. Împărații pământului se răscoală și domnitorii se sfătuiesc împotriva Domnului și împotriva unsului său, zicând să le rupem legăturile și să scăpăm de lanțurile lor. Psalmul 2, versetele 2 și 3. Realitatea este însă că noi nu putem fi independenți. Ori suntem sub domnia lui Dumnezeu, ori suntem robi ai păcatului, ai firii noastre pământești sau ai diavolului. Nu există neutralitate în această privință. Apoi, cred că materialismul are o mare putere să ne țină departe de Dumnezeu. Materialismul nu înseamnă doar o stare de bine, de bunăstare sau de belșug, ci ea este o concepție de viață, în virtutea căreia lucrurile materiale sunt considerate ca factor primordial al existenței umane. Acest sistem de gândire demonic îl detronează pe Dumnezeu de pe tronul lui, de pe locul care îl merită și în locul lui pune eu sau banul. Eu mă descurc, eu am relații, eu am bani, eu pot face orice. Și dacă poți face orice și dacă lucrurile îți merg bine și nu duci lipsă de nimic, ce nevoie mai ai de Dumnezeu? Priviți ce a făcut materialismul din Europa cea prosperă economic. Un continent secularizat,
păgânizat, golit de spiritualitate și de Dumnezeu. Priviți ce a făcut și cu noi, românii, în cei 30 de ani de libertate care ne-a robit. Ne-a robit viața, ne-a distanțat pe unii de alții, ne-a răcit față de Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu în bunătatea Lui a zis, nu vreau să-i pierd și pe români. Am să-i îngrădesc și am să-i aduc înapoi la mine. O influență negativă asupra comuniunii cu Dumnezeu o poate avea paradoxal chiar și mersul la biserică. În cartea pe care am scris-o, Biserica încotro, am subliniat pericolul înlocuirii relației personale cu Dumnezeu cu mersul la biserică. Citez un paragraf din această carte. Viața solicitantă și problemele zilnice ne lasă tot mai puțin timp pentru a cultiva o relație personală cu Dumnezeu. Nu mai avem vreme pentru a ne ruga, pentru a citi Scriptura, pentru a medita la ea, pentru a asculta vocea Domnului. Mulți dintre noi credem sau sperăm că biserica ne poate oferi în cele câteva ore pe săptămână pe care le petrecem în ea resursele necesare trăirii unei vieți după voia lui Dumnezeu. Aceasta este o iluzie foarte periculoasă. Relația personală cu Dumnezeu este principala furnizoare a resurselor spirituale pentru viața noastră zilnică și nici măcar mersul regulat la biserică nu o poate înlocui. Dacă nu vom înțelege acest adevăr, mai devreme sau mai târziu vom sfârși adormiți în somnul formalismului religios, înfășurați în lanțurile necredinței și ale păcatului sau departe de Domnul și de adunarea adevăraților copii ai lui Dumnezeu. Dragii mei, trebuie să fim sinceri și să recunoaștem acest adevăr dureros. Ca biserică, din punct de vedere instituțional, ne-am dezvoltat foarte mult în acești 30 de ani de la Revoluție. Avem clădiri, parcări, aparatură, programe, formații muzicale, oameni pregătiți din punct de vedere teologic, recunoaștere oficială. Dar calitatea vieții noastre spirituale a scăzut foarte mult. Și asta se vede din mulțimea problemelor care au apărut. Rezistență scăzută la păcat, identificarea cu lumea în foarte multe domenii ale vieții noastre, probleme familiale grave. Iar asta denotă că este o mare suferință în relația noastră personală cu Domnul, care se dezvoltă în odăiță, în singurătate. Încă o dovadă a acestui lucru este faptul că nu mai avem îndrăzneală să mergem direct la Dumnezeu. Apelăm la El prin intermediari, păstori, proroci, alți oameni duhovnicești care sunt în jurul nostru, ca să ne rezolvăm sau să ne tratăm crizele prin care trecem. Tot aici putem menționa și implicarea în lucrarea lui Dumnezeu sub diverse forme sau activismul religios. Dus la extremă, acest activism poate conduce la neglijarea părtășiei zilnice cu Domnul și implicit la răcirea relației cu El. În această capcană subtilă putem cădea noi, cel mai mult slujitorii Domnului, misionarii, păstorii, cântăreții și așa mai departe. Dumnezeu a văzut pericolul în care puteam să ajungem și a planificat oarecum ca această criză să fie de fapt o perioadă de reîmprospătare a relației noastre cu El. Haideți să privim acum la Daniel și la situația lui. Să ne aducem aminte că înainte de a ajunge al treilea om în împărăția Babilonului, Daniel era un deportat din Israel. Fusese smuls brutal din țara lui, de lângă familia lui, din locurile și din activitățile în care își trăise copilăria. A fost obligat să-și schimbe multe obiceiuri, chiar și numele și dieta. Aici a apelat el la un tertip care a funcționat. Se pare că nici familie nu putea avea, pentru că avem unele indicii că fusese făcut famen. Citiți, vă rog, Daniel 1:3, 2 Împărați 20:18. Chiar dacă avea o anumită libertate de mișcare și posibilitatea să studieze, iată că era și el destul de izolat, așa ca și noi. Îi rămăseseră însă două lucruri extrem de valoroase: Dumnezeu și un grup restrâns de prieteni sau tovarăși, cum îi numea el, și care gândeau, trăiau și credeau ca și el. E vorba de Hanania, Mișael și Azaria, sau Șadrac, Meșac și Abednego, după numele babiloniene care li s-a dat. Și pentru că Daniel nu s-a dezis de Dumnezeul lui, acest Dumnezeu l-a onorat pe Daniel, l-a înzestrat cu daruri deosebite și l-a ridicat la cea mai înaltă treaptă de mărire în Babilon. Daniel a experimentat un lucru care cred că Dumnezeu vrea să le experimentăm și noi acum, anume
că atunci când viața ne aruncă în izolare și nu mai rămâne aproape nimic în afară de Dumnezeu, El e suficient ca să ne continuăm drumul în viață. Ba mai mult, atunci când rămânem singuri cu Dumnezeu, El poate lucra în noi și prin noi cum nu poate să o facă atunci când suntem în deplină libertate. Daniel a demonstrat din plin acest lucru în izolarea lui în Babilon. Însă, dragii mei, nu este suficient să intrăm în izolare ca să-L găsim pe Dumnezeu. E posibil să fim singuri cu Dumnezeu și totuși să fim cu spatele la El sau El să fie cu spatele la noi. Cheia pasajului citit din cartea Daniel se află în următoarele cuvinte. Mi-am întors fața spre Domnul Dumnezeu ca să-L caut cu rugăciune, cu cereri, cu post. Versetul 3. Cum așa? Daniel, omul dedicat, scump și prea iubit înaintea lui Dumnezeu, avea și el nevoie să-și întoarcă fața către Domnul? Se pare că da. Dar ce înseamnă să te întorci cu fața spre Domnul? Înseamnă să-L cauți pe Dumnezeu, să cauți voia Lui, căile Lui, obiectivele Lui, răspunsul Lui la problemele și la nevoile tale. Înseamnă să-ți aliniezi viața la principiile și la cuvântul lui Dumnezeu. Să-ți găsești plăcerea în legea lui Dumnezeu și voia Lui să nu ți se pară o povară, așa cum spune frumoasa cântare. Înseamnă să arunci peste bord soluțiile tale omenești, Dumnezeii tăi, și să începi să-i slujești numai Domnului, cum a spus și Samuel poporului Israel. Dacă din toată inima voastră vă întoarceți la Domnul, scoateți din mijlocul vostru Dumnezeii străini și astartele, îndreptați-vă inima spre Domnul și slujiți numai Lui. 1 Samuel 7:3. Căutarea lui Dumnezeu trebuie făcută prin post, prin rugăciune, cu mărturisire, cu smerenie, așa cum citim mai departe în 1 Samuel 7. Și copiii lui Dumnezeu, copiii lui Israel au scos din mijlocul lor Baalii și astarteele și au slujit numai Domnului. S-au strâns la Mitzpa, au scos apă și au vărsat-o înaintea Domnului și au postit în ziua aceea zicând: am păcătuit împotriva Domnului. Ce se întâmplă când începem să-L căutăm pe Dumnezeu și să ne întoarcem cu fața spre El? Oriunde întâlnim expresia aceasta cu fața spre Dumnezeu în Biblie, ea este însoțită de promisiuni binecuvântate. Când îți întorci privirile spre El, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Psalmul 34, versetul 5. Am necurmat pe Domnul înaintea ochilor mei. Când este El la dreapta mea, nu mă clatim. Psalmul 16, versetul 8. Când poporul meu se va smeri, se va ruga, va căuta fața mea și se va abate de la căile lui rele, îl voi asculta din cerul, îi voi ierta păcatul și voi tămădui țara. 2 Cronici 7:14. Iată câteva lucruri extraordinare pe care Daniel le-a experimentat în izolarea lui din Babilon. Izolare față de familie, neam și țară, dar împărtășie strânsă cu Dumnezeu. 1. Acces la tainele lui Dumnezeu. Daniel, dragii mei, în primul rând avea plăcere și dispoziție să studieze cărțile sfinte. În cărți, el a citit că trebuiau să treacă 70 de ani de robie babiloniană după spusele prorocului Ieremia. Întotdeauna un om căruia îi place să stea în prezența lui Dumnezeu are timp și dispoziție să citească în cărțile sfinte. Iar citirea în Cartea Sfântă ne deschide mintea și orizontul spiritual. Ne ajută să înțelegem circumstanțele pe care trecem și ne oferă mângâiere, speranță și răbdare în vremea aceasta. Romani, capitolul 15:4. Așa că în libertate am cam neglijat cărțile sfinte, nici nu ne imaginăm câtă pagubă sufletească și spirituală ne-a produs această neglijență. Să ai la dispoziție depozitul de medicamente, de hrană, de echipament spiritual necesar pentru orice situație și tu să treci zilnic pe lângă el. Așa se explică, cred, confuzia și teama care ne-a paralizat în momentul în care am fost aruncați într-o nouă realitate peste noapte. Cine citește, înțelege și trăiește Biblia, acela nu se teme, dar și invers. Apoi, Daniel a avut parte de revelații și de descoperiri asupra viitorului cu bătaie peste sute și mii de ani.
Oamenilor cărora le place să stea în prezența lui Dumnezeu, Dumnezeu le descoperă lucruri care pot avea un mare impact asupra vieților și asupra celor din jur. Descoperirea visului lui Nebucadnețar și tălmăcirea acestui vis le-a salvat viața lui Daniel și tovarășilor lui. Se ascunde oare de Avram ce am să fac, a spus Dumnezeu în Genesa, căci eu îl cunosc și știu care să poruncească fiilor lui și casei lui după el să țină calea Domnului făcând ce este drept și bine. Rezultatul acestor destăinuiri intime, nepotul Lot a fost salvat de la o moarte sigură datorită mijlocirii lui Avram în cunoștință de cauză. Oare câte binecuvântări am ratat noi pentru că nu am stat aproape de inima și de gura lui Dumnezeu ca să auzim ceea ce a plănuit El pentru viața noastră. O a doua mare binecuvântare primită de Daniel de la Dumnezeu de care a fost strâns legat în Babilon a fost o inimă de mijlocitor. Rugăciunea din Daniel, capitolul 9, este un etalon pentru orice credincios care este dispus să se jertfească pe altarul mijlocirii. În aceeași carte, Biserica încotro, la capitolul despre criza de mijlocitori, citim următoarele cuvinte despre această lucrare deosebită a mijlocirii. Mijlocitorul se așează între om sau cauză, între Dumnezeu și forțele potrivnice și mijlocește până când acestea din urmă sunt îndepărtate și Dumnezeu intervine cu binecuvântare la persoana sau la cauza respectivă. Acest lucru nu-l poate face decât un om care are o relație specială cu Dumnezeu. Nu întâmplător, mari mijlocitori au făcut parte din cercul select al prietenilor lui Dumnezeu, ca Avram. Oamenii care au vorbit cu el gură către gură, ca Moise, au fost numiți prea iubiți și scumpi, ca Daniel sau Isus. De asemenea, ei au empatizat până la identificare cu cei pe care i-au susținut în rugăciune și au fost dușmani înverșunați ai păcatului și ai diavolului. Lepădarea de sine este o altă cerință esențială a mijlocitorului. Materialismul, ambiția personală, afecțiunea naturală pentru cei apropiați, poftele trupului, dragostea de viață, aspirațiile personale, dorința de confort sau avantaje, toate trebuie să meargă la cruce când este vorba de mijlocire. Aceasta este slujba mijlocirii. Ea presupune o înțelegere corectă a rațiunii mijlocirii. De ce vrea Dumnezeu să mijlocesc? Pentru că El vrea să fiu împreună lucrător cu El. Apoi, ea presupune asumarea responsabilității, plătirea prețului prin luptă sau prin travaliu. Presupune o inimă mare și însângerândă pentru cauza poporului lui Dumnezeu. Presupune perseverență în rugăciune și, nu în ultimul rând, o relație profundă cu Dumnezeu. Toate acestea le-a avut Daniel. Dar noi? Una din marile crize ale creștinismului actual consider că este lipsa de mijlocitori. Și Dumnezeu caută cu disperare, dacă pot spune așa, astfel de oameni. Oameni care să înalțe un zid și să stea în spărtură înaintea Lui pentru țară, pentru popor, pentru familie. Vom fi eu și tu astfel de oameni? Să ne ajute Dumnezeu. Al treilea lucru care a rezultat din părtășia strânsă a lui Daniel cu Dumnezeu a fost mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Daniele, om prea iubit și scump. Cine n-ar vrea să audă astfel de cuvinte din gura lui Dumnezeu? Nu cred că există onoare mai mare ca aceasta să te numească Dumnezeu om prea iubit și scump. Un nume bun este mai de dorit decât o bogăție mare și a fi iubit prețuiește mai mult decât argintul și aurul, spune înțeleptul. Iar când acest nume bun și această iubire vin din partea lui Dumnezeu, valoarea este cu atât mai mare. Ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Iată caracterizarea pe care o face Dumnezeu acestui om în fața cerului și în fața diavolului. Este un om fără prihană și curat la suflet, care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Un astfel de om este în totalitate sub protecția și binecuvântarea lui Dumnezeu, chiar dacă este încercat, testat și urmărit de toate forțele celui rău. Despre Enoch, Biblia ne spune că a fost mutat de pe pământ ca să nu vadă moartea. Dar înainte de această mutare a primit o caracterizare deosebită din partea lui Dumnezeu și anume mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Putem deduce de aici, fără să greșim, că mutarea din condiția aceasta pământească în împărăția lui Dumnezeu este condiționată de mărturia făcută de Dumnezeu în dreptul nostru. Asta cam intră în contradicție cu numeroasele învățături și credințe nebiblice
care înlestesc foarte mult intrarea în cer a tot felul de oameni care nu trăiesc o viață după voia lui Dumnezeu. Să nu ne înșelăm, dragii mei. Calificativul final îi aparține lui Dumnezeu și El nu va ținea cont în evaluarea Lui de apartenența noastră religioasă sau de aprecierile celor din jur, nici măcar de părerile noastre personale, ci numai de criteriile Lui care sunt clar specificate în Scriptură. Apropo, te-ai întrebat vreodată dacă va trebui să pleci în noaptea aceasta sau mâine din viața aceasta? Ce părere are Dumnezeu despre tine? Ce mărturie ar depune El în dreptul tău? Domnul să aibă milă de noi. A patra și consider eu una dintre cele mai mari binecuvântări pe care a primit-o de la Dumnezeu Daniel, omul izolat de oamenii dragi, dar aproape de inima lui Dumnezeu, a fost partea lui de moștenire în împărăția lui Dumnezeu. Iar tu, Daniele, du-te până va veni sfârșitul. Tu te vei odihni și te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Îi spune Dumnezeu acestui om prea iubit și scump în ultimul verset al cărții Daniel. Oamenii care sunt aproape de Dumnezeu aici pe pământ vor avea o parte de moștenire și în împărăția lui Dumnezeu, ca să fie aproape de El și acolo. Vreau să te întreb cu toată seriozitatea, ai o parte de moștenire în eternitatea de dincolo de mormânt? Dacă numai pentru viața aceasta ne-am pus nădejdea în Hristos, spune Pavel Corintenilor, atunci suntem cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Dar cetățenia noastră este în cer, spune tot Pavel Filipenilor, de unde și așteptăm ca mântuitor pe Domnul nostru Iisus Hristos. Poate vei spune, mă tem de moarte și de chinurile ei. Alexandru Vlahuță spunea, nu de moarte mă cutremur, ci de veșnicia ei. Oamenii scumpi și prea iubiți de Domnul nu se tem nici de moarte, nici de veșnicia ei, pentru că cel în care și-au pus încrederea este Domnul vieții. Și El nu-i va părăsi nici pe patul de moarte, nici după trecerea în veșnicie. Așa a promis El și noi credem tot ce a promis va face. Acum, dragii mei, după ce am observat aceste mari binecuvântări care pot rezulta din apropierea noastră de Dumnezeu, cred că n-ar fi rău să ne reevaluăm poziția noastră vis-a-vis de această criză, în care se pare că nu întâmplător am ajuns. Cred că ar trebui să fim mulțumitori lui Dumnezeu pentru că El nu ne-a părăsit și vrea să ne atragă înspre El cu funile dragostei sale. Dumnezeu a așezat anumite vremi și a pus anumite hotare oamenilor, ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească să-L găsească bâșbâind, măcar că nu este departe de fiecare dintre noi, le spune Pavel Atenienilor în Fapte 17:27. Vestea bună este că Dumnezeu se află exact în locul în care L-am lăsat noi în timpul marii noastre libertăți și ne așteaptă să ne întoarcem cu fața către El. Dacă vom înțelege cât de important este să facem lucrul acesta acum și cât de deschis este Dumnezeu să ne primească, eu cred că viața noastră va fi radical schimbată și chiar izolarea aceasta se va transforma într-o reală binecuvântare. Haideți așadar să-L căutăm pe Domnul câtă vreme se poate găsi, să-L chemăm câtă vreme este aproape. El are gânduri bune față de noi, de pace și nu de nenorocire, ca să ne dea un viitor și o nădejde. Vă doresc să fiți sănătoși și să vă bucurați de prezența și de harul Domnului în viețile dumneavoastră pe toată perioada aceasta a izolării și după aceea. Fiți binecuvântați de Domnul!